așteptat în parohia noastră. Știm de mult timp că dânsul vine și aș dori să-i mulțumesc și în numele meu personal, dar în primul rând al înalt preasfințitului Părinte Metropolit Iosu și al preasfințitului Părinte Ignatie, care de fapt a și aranjat această venire. Și mulțumesc Părintele în mod deosebit pentru că poate știți, poate nu știți, dar dânsul este pe linia întâi, pe frontul din România, pe frontul de est. Și dacă e linia întâi, bineînțeles că nu prea are timp de odihnă. Deci sunt foarte recunoscători că, uite, a venit în mijlocul nostru. E o dovadă a dragostei pe care Părintele o are față de oameni. Părintele Constantin Necula nu are nevoie de prezentare, pentru că foarte mulți, poate toți dintre dumneavoastră cunoașteți. Putem că dacă aș zice ceva despre dâns, mai mult aș distruge imaginea pe care dumneavoastră o aveți. Aș vrea doar atât să vă spun, Părintele are o lucrare deosebită în țară. Și mărturisesc eu de ceva vreme încoace, îl urmăresc în mod constant. Și am observat că dânsul este o voce, poate o voce care este trimisă de Dumnezeu la fel de tunătoare ca Sfântul Ioan Botezătorul, în peisajul ortodox român contemporan, voce care nu tace și care zice exact ceea ce trebuie să zică fără menajamente. Și odată cu admirația mea pentru acest lucru, să spun Părintelui că chiar dacă nu ne-a cunoscut până acum, noi suntem de aici, de departe, de la marginea Europei, alături de dânsul în această luptă și suntem de acord. Nu numai de acord, dar suntem gata să și facem ceva. Poate dânsul ne va instrui și ce anume să facem, cum să acționăm mai bine. Apoi, pe lângă această activitate pe front, în linia întâi, cu toate curentele ateiste și toate curentele astea împotriva bisericii, care acum din ce în ce mai mult își fac simțită prezența și în țara noastră. Părintele este profesor la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Sibiu. Acolo dânsul are catedra de catehetică și omiletică, adică în limbajul nostru comun îi învață pe tinerii teologi cum să rostească Cuvântul lui Dumnezeu, cum să transmită mai departe mesajul Evangheliei. Este foarte importantă această știință a omileticii, pentru că prin ea Cuvântul lui Hristos ajunge la dumneavoastră. Poate că știm mai puțin ceea ce a citit preotul în timpul Sfintei Liturghii, dar știm precis ce a zis el la urmă. Și ceea ce zice preotul de obicei este ceea ce învață în facultate la catedra de omiletică. Și că, Părinte Profesor, vă dorim mult succes și acolo. Eu nu mai vreau să lungesc cuvântul, vreau să-i dau cuvântul Părintelui Profesor, îi mulțumim încă o dată. Bunul Dumnezeu să-l întărească în această lucrare și suntem alături de dânsul. Să mă ridic mai greu, mulțumesc, nu mă o să stau așa, stare. Să rămână mai de după mulțumesc mult pentru introducere. Uneori mă simt mort așa când sunt lăudat și încerc să-mi închid urechile. Vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat prelungirea liturghiei într-o după-amiază împreună. N-am să vă țin mult. 5 minute și mergem acasă. Am stat foarte mult de vorbă cu părintele să ne întrebăm și cu preasfințitul ce teme ar trebui să luăm așa ca să pare că suntem academici. Și am ales relația aceasta între Crăciun, familie și ortodoxie, ne încercăm prin asta să excludem catolicii, cum am văzut eu pe Facebook că s-a agitat cineva. Dar eu, ca preot ortodox, despre ce să vorbesc? Despre primatul Francis din Biserica Ortodoxă Română, trebuie să fie tâmpit să dea proiectul de genul ăsta. Pot vorbi despre această sărbătoare doar în ce privește familia ortodoxă română chiar. Chiar subliniez românească și când zic românească, zic inclusiv ortodoxi și români din Irlanda, Moldova și România, cum am auzit astăzi că suntem din 3 țări. În sensul că ortodoxia este o țară minunată, în care încăpem toți și în care taina nașterii Mântuitorului Hristos ne face să fim bucuroși. De
despre bucuria altor popoare să vorbească cei din alte popoare. Despre bucuria altor biserici să vorbească cei din alte biserici. Și așa am scăpat noi de origine, să ne vorbim numai nouă de ce avem de făcut. Vreau să vă spun că de la început, eu cred că una dintre marile taine pe care Dumnezeu le-a pus la îndemâna noastră, după cum ați văzut astăzi în Evanghelie, este că Mântuitorul nu se naște accidental. El nu este un accident genetic. El vine într-un popor dat, la un moment dat, într-o familie dată, la un timp dat, spre a continua și a împlini profețiile. Sigur că am putea vorbi despre neamul lui Israel cel puțin 8.000 și ceva de ani până la nașterea lui Hristos, dar nu-i sens în povestea din seara aceasta. Pentru mine a fost foarte interesant să descoper Crăciunul prin ochii familiei. Eu sunt brașovean de loc, locuiesc în continuare, dacă mama e acolo, înseamnă că și eu sunt acolo. Într-un cartier de blocuri, între muncitorii care ieșeau de la steagul, de la metro, nu prea aveam noi. Ea că de pe oameni strigând, acum vrem spitale în catedrală, eu am trăit într-un cartier cu 8 spitale și nicio biserică. Mai tot timpul eram bolnavi. Știu ce înseamnă să mergi o oră până la prima biserică, fără să ai contact cu preotul tău parol, decât cel mult o dată în an, când părea mai mult tipul de la gaz decât preotul de la biserică, pentru că venea și se uita pe masă cum să-ți ia bană, nu cum să-ți ia bană. Asta e boală grea la toți. Mai aproape. Devine greu. De aceea, sărbătoarea de gândul nostru de a pune la îndemână este să privim prin ochii familiei Crăciunului. Pentru că dacă ne lipsește astăzi ceva foarte mult în România, este această unitate de duh pe care Crăciunul o oferă familiei. Uitați-vă la Iosif, săracul, e nevinovat în Evanghelie, ca cum e Pilat din Pont în Crez. Sunt niște personaje care parcă nu prea au ce căuta în poveste. Iosif s-a speculat pe seama lui, a zis, părinți, frații noștri catolici l-au ridicat la rang de sfânt. Iosif este un om smerit, un om care îl ascultă pe Dumnezeu. Dacă este să subliniem ceva foarte mult în atitudinea dreptului Iosif față de Fecioara Maria, este această disponibilitate de a crede pe Dumnezeu. Multora, dacă ar veni Dumnezeu să ne spună în vis câte ceva, am începe cu, anul 32 apostol. Ce zici tu? Uite că am auzit de la un părinte, am citit pe Facebook, în Google, ceva, cu viosul Google, nu zice ce zici dumneata ca Dumnezeu despre tine. Noi așa gândim creștinismul astăzi. Iosif nu stătea pe Google, Iosif stătea pe măgar. Știți? Și când îi se propune la un moment dat să fugă cu Maica Domnului și cu pruncul în Egipt, remarcați că nu stă să spună, Doamne, dar măgarul meu e obosit, n-am benzină la măgar, îndată încă prunc și Maica sa a fugit. Este foarte interesant, pentru că el este surprins în momentul în care primește vestea, este inelul lui de logodnă, este vestea că femeia care stă și pe care o prețuiește, naște de la Duhul Sfânt. Și apoi este trimis în pustie împreună cu familia. Nu mai apare după aceea, dispare. Și totuși rămâne o familie. Crăciunul dă imaginea aceasta de familie și pentru aceea că unește pământul cu cer, firea umană cu firea dumnezească, ne împacă pe noi cu noi înșine de cele mai multe ori. Dar este vizibil că la această sărbătoare participă cam tot ce înseamnă cosmos întreg. Gândiți-vă, în cântarea de Crăciun este un moment în care se vorbește despre fiecare ce aduce lui Hristos. Ce pământul îi aduce peștera, cerul este adus de îngeri. Gândiți-vă, noi vorbim de fân uscat. Fânul este prezența vegetalelor. Avem de-a face cu animăluțele care stau pe lângă Domnul Hristos acolo. Ei împlinesc un cuvânt foarte greu din Vechiul Testament, greu pentru cei de astăzi. Pentru că acolo se spune că boul și măgarul și-au cunoscut stăpânul, dar oamenii nu. Unii așa au rămas până în zilele noastre. Unii recunosc în continuare pe Hristos, iar unii nu. Ei bine, imaginea aceasta este cea care ne face să avem o intimitate deosebită în raport cu Crăciunul. Nu de-aia ne place Crăciunul, că sărbătoarea intimității. Acum, noi ne aducem aminte de acasă, de la casele noastre fiecare, fie focul de lemne din sobă, fie mirosul de cozonac al bunicilor, fie turta dulce, fie bladul împodobit. Oricum, în fiecare lucru pe care îl petrecem ca oameni, e câte ceva care ne face și mai sensibili la Crăciun. Există o icoană a nașterii Mântuitorului care este clasică. Un bebeluș mic, scutecit acolo, cu scutece. Noi erau pempăși în vremea aia, da? Norocul nostru. Câte pempăși se le-a făcut la închinare în lume, dacă nu. Deci așa, înscutecit, care se află așezat pe frunul acela dospit de drag, cu Maica Domnului, lângă cu Iosif, dar apar și câteva personaje care ne reprezintă într-un fel sau altul.
gândiți-vă bine că firea umană este reprezentată la nașterea Mântuitorului Hristos de niște ciobani, niște păstori. Îi poartă cu sine toată dorința omului de a se ști în siguranță. Cei mai umili, gândiți-vă la Mântuitorul, ce apostol și niște ciobani și niște pescari. Nu tu doctor în medicină, nu tu specialiști în IT, nu tu nimic din toată. Nimeni nu este acolo specializat în ceva, dar e inimos. A luat oamenii care rezistau cel mai greu. Cine e mai privighetor decât un păstor și decât un pescar? Oameni care știu să șteargă noaptea. Că asta făceau ei, nu dormeau noaptea. Sunt oameni de nesomn. Oameni care sunt dispuși să privegheze în orice clipă. Păstorii sunt și speciali în Evanghelia aceasta, pentru că sunt niște păstori care li se arată îngerii și care răspund îngerilor cu alergarea. E interesant, nu? Că la momentul nașterii Mântuitorului, spre groapa aceasta a peșterii, aleargă niște bărbați care numai amir nu miros. Ei nu sunt niște mironosiți, ei sunt niște mironosiți. Da? Toată lumea ne spune, vai, femeile mironosite, dar de ce n-am avea și duminica bărbaților mironosiți? Soborul ciobanilor care aleargă la nașterea lui Hristos. Nu l-avem trecut în Scriptură. E în tradiție, e periculos. E bine, ciobanii aceștia nasc cu sine imaginea unei familii dinamice. Ortodoxia, dacă vreți, este o astfel de familie dinamică, care aleargă tot timpul. Fiți atenți! Undeva în marginea Betleemului este locul unde se păstrează cu astăzi după tradiție, locul în care s-au întâlnit ciobanii cu vestea nașterii Mântuitorului Hristos. Betleemul, știți că nu este cea mai mare oraș din lume, nici acum nu este. Ciobanii aceștia nu erau cei mai prețioși ciobani din lume, nici acum n-ar fi. Dar sunt oameni asupra cărora îngerii acționează în mod direct. Le spune, le cântă, auziți, ca unor copii. Nefiind oameni de carte, nu le-a dat îngerul, ia, citește și vezi ce scrie. Nu le dă un SMS. Vine și se așează înaintea lor și le spune ce are de spus. Îngerul le vestește. Le vestește nașterea lui Hristos. Ei sunt foarte șocați, dar în același vreme dinamic aleargă către peșteră. Imaginea e un pic interesantă, tare, pentru că dacă eu acum aș începe să alerg pe aici prin biserică, ăștia mari v-ați uitat la mine cu ochii bulbucați, dar copiii ar alerga imediat după mine. Asta explică apariția colindului, printre altele. Păstorii alergând de la câmpul magilor, de acolo, de la câmpul lor, câmpul păstorilor, alergând prin cetatea Betleemului, ajungând în capăt, singurii care se iau după ei sunt copiii, că ăștia nu aveau treabă. Nu trebuia să se înscrie nicăieri, erau liberi de contract. Libertatea copiilor se întâlnește cu alergarea ciobanilor. Și când ajung acolo la peșteră, pentru că încă nu era instituită legea cu educația sexuală în școli, încât să afle copiii toate prostile de la toți proștii, acolo era o jenă când se năștea un copil, nu te băgai acolo tu să vezi ce se întâmplă. Dar ciobanii puteau povesti. Și cum stăteau așa un pic ridicați pe vârstă, ce e acolo, întreabă copiii? De ce alergați? Auzi că s-a născut un copil. Ce zice? Mai s-a născut un copil, s-a născut un copil, s-a născut un copil. Au alergat ce au alergat. Dar ce copil? De ce copil? De ce copil? De ce? Cine v-a zis? Cine v-a zis? Îngerii, da? Ecoul ăsta așa. Până au și, băi, cum e copilul? E frumos, e frumos, e frumos. Și ce mai acolo? Niște animăluți. Ecoul ăsta, care trece de la oamenii maturi prin copii spre Dumnezeu, e ecoul colindului. De-aia colindul se cântă în ceată, nu se cântă în cor. De-aia colindul se cântă inimos. Nu a dormit un domn sfărăitor care cântă acolo la colind. Se cântă cum ai glasul, nu forțând glasul. Recunoașteți că la colind, chiar dacă nu habar n-ai să cânti, poți cânta colindul. E atât de simplu încât poți rosti. Dacă nu poți rosti, poți fluiera. Dacă nu, e ceva ce poți să faci. Imaginea aceasta unei familii care se dilată dinspre momentul nașterii Mântuitorului către lumea de astăzi este extrem de important. Apoi mai este un aspect. Sunt foarte multe personaje acolo. Prima dată să vă explic unul care mie nu-mi place. E un nene cocoșat așa, care are pe spate o haine de cioban și o cârjă îndoită, nasul seamănă cu cârjă așa, cu baston. Dar că este Domnul Îndoială. Este prezent și el acolo un personaj, că deja, cum a apărut Hristos, așa a apărut scaramușul de servici, să are chiar o fi. Asta a rămas celor pe naștere. Cine ne spune? Sectarul din icoană. Ăsta e sectarul. Hai bă, dar nu fi pururea fecioară. Fim serii așa. Noi suntem oameni bătrâni, cu experiență.
Zâmbetul ăsta de superioritate care este ascuns în spatele unei moace de ipocrit. Se naște odată cu apariția Mântuitorului Hristos. Unul dintre poeții noștri și spune că ciobanii, după ce se naște Mântuitorul, fac un foc. Iar în lumina focului Satan deja se joacă, trece dintr-o parte într-alta. Apoi mai este un personaj. Domnișoara Ioana este acolo, dacă țineți minte în icoană, apare ca un potir mic, așa ca un păhărel mic, în care este apă. Și o doamnă care ține, o domnișoară, care ține în mână niște haine albe. Este moașa lui Hristos. Moașa Mântuitorului Hristos, care nu putea fi decât o femeie evreică. O Evanghelie apocrifă, adică o carte numai bunuță de citit așa. Nu că a găsit cuvinte. O Evanghelie scrisă în limba arabă și tradusă inclusiv în românește, povestește momentul în care Mântuitorul Hristos se naște. Și după ce se naște Hristos, ceea ce e important, e aici și asta e duhovnicească, e cu minte, da. Aici avem și magi, avem pe Ioan, dar nu-l avem pe ipocritul aici, nu e aici, ipocritul vă vorbește cu îndoielile. Dar este un moment în care povestea ce spune? Că Maica Domnului stătea să nască, trebuia să nască și nu putea naște decât însoțită de o femeie, de o evreică din neamul ei, altfel nu se putea. Și îl trimite pe Iosif, zice, te repede în Betlehem și găsește o femeie evreică să pot naște, că nu pot naște. Pe când el cobora în vale, Ioana urca, sau moașa Mântuitorului, urca în dea și zice, uite, ia pânzele astea și moale în râu care curge în vale. Deci eu n-am o problemă, și eu știu de ce m-ai chemat, că și mie în vis mi s-a arătat îngerul și mi-a spus. Ei bine, când ajunge la poalele dealului să moaie apa, Iosif se uită mai atent. Râul curgea, pește se jucau în apă, undeva erau păsări care zburau, într-o parte erau niște pomi din care se desprindeau niște frunze, mai încolo erau niște căprioare care se apropiau cu boticul de apiță, niște țărani la capătul câmpului care lucraseră până atunci, mâncau masa de sară și dumicatul era cu el înspre gură, n-aveau slănină, dar să ne lămurim, doar pe brânze cel mult. Și la un moment dat, când Iosif se apropie să ia apă, râul nu mai curge, peștii nu mai aleargă în apă, frunzele nu mai cad, căprioarele se opresc din sărutatul apei, chiar cei care mâncau își opresc dumicatul din mâncare și spune Evanghelia, o clipă doar și apoi toate o iau de la capăt. Era clipa în care Dumnezeu intra în istorie. Noi atât de bine vorbim despre Crăciun, încât personajul fundamental al Crăciunului nu-l mai vedem. Știți că personajul fundamental al Crăciunului este un bebeluș. Un bebe care plânge, care are muci, cum am avut noi, care face căcălici, cum am făcut noi. Pentru că nu putea să asume decât o copilărie ca a noastră. Părinții bisericii spun că Hristos nu mântuie decât ceea ce asumă. Deci dacă nu n-ar fi asumat lucrul acesta, n-ar fi putut mântui. De-aia unor bătrânii se simt părăsiți de Dumnezeu. Pentru că Hristos, în decursul vieții Lui, n-a atins și statutul de bătrân. Ei n-au o corată, zice, pe la 33 de ani, parcă tot mai e, dar la 60, la 70, la 80, când se trezesc la 96 de ani, să te trezești dimineața, să te trezi de ce nu te-o lua Dumnezeu. E singura preocupare. E bine, să obosești de viață, se vindecă prin privirea către acest Dumnezeu care ne este viața. Cum se transferă toată această sărbătoare în familia de astăzi? Aici e greutate. Nu poți să pui nici mitraliera pe bărbați, să zici, băi, fii atent, postești, acum că te ia mama dracului. Ori nici tu câteodată nu reușești să postești, când se cade sau cât se cade. Dacă mai ai și copii, mai ales în situația asta de lung a Dublinului, e mai greu, nu să trăiești. Cum trăiești postul în situațiile acestea? E doar postul suficient ca să ne trăim Crăciunul? Sau Crăciunul este motivul pentru care postim? De fapt, Crăciunul e motivul pentru care nu postim ca să ajungem la Crăciun, ci pentru că ajungem la Crăciun începem să postim. Din dragoste de împărtășire cu trupul și sângele Mântuitorului postim. Nu ne împărtășim doar ca să părem că suntem mai de Hristos, ci suntem mai de Hristos. Ne transfuzionăm cu Hristos, trăim cu Hristos. Ne luminăm viața cu Mântuitorul Hristos. De aceea, mesajul meu este nu lăsați pe Hristos ultimul pe listă. Rezolvăm prima dată cu vinul, cârnații, caltaboșii, sarmalele, țuica, pâinea, măslinele, hainele,
ciorapii, papucii și undeva pe a 5-a listă dată de sub sol Iisus Hristos. În construcția sărbătorii ca atare, Hristos e primul. Hristos e primul. Ba chiar îndrăznesc să vă spun unul dintre versurile care îi plăceau foarte mult fratele Traian Dur. Zicea, în lumea asta de noroi, Hristos e totul pentru noi. Adică trebuie să înțelegem că tot ceea ce facem și tot ceea ce trăim, tot ceea ce asumăm ca oameni în biserică, ține de Iisus Hristos. Nu de toanele noastre, nu de tradițiile noastre, nu de modul nostru de a gândi asupra unor chichițe. Hristos nu e chițubișal. Hristos este boier, e dăruitor. Țineți minte că toată perioada aceasta a postului ni s-a vorbit numai de masă. E culmea, e cină, masă, potola, greu. Parcă în ambiție biserica vorbește de cum se mănâncă bine în perioada de post. Arătându-ne că apostii nu înseamnă a sta la masă, ci a răspunde chemării boierului care este Hristos. Acelui care îți dă în primul rând din dragostea Lui, din dorințele, din bucuria Lui. Țineți minte săptămâna trecută? Unul făcea cină și își cheamă 3 prieteni să cineze împreună cu ei. Toți 3 refuză. Unul și-a luat pământ, unul și-a luat cai sau boi, nu știu ce încearcă el pe acolo, și unul s-a căsătorit. Primii 2 își cer iertare, al treilea n-avea de ce, că atunci când te căsătorești îți cer iertare numai neveste. Da? Deci n-avea nicio treabă. Ei, ăia 3 nu merg la masă, stăpânul se încăpățânează să facă masă, dar ca să poată să consume tot ce a pregătit la cină, cheamă toți chiopii, ciungii, toți bolnavii din cetate și tot mai e loc și mai cheamă niște oameni. Dacă era din belșug. Mântuitorul Hristos asta ne îndeamnă. Să privim la belșugul pe care ne-l dăruiește chiar dacă ni se pare că nu e acolo. Să privim la hambarul din sufletul nostru mai mult decât la hambarul dinaintea noastră sau din buzunarele noastre. Nașterea Mântuitorului Hristos mișcă un pic unghiul de reacție al omului deasupra liniei orizontului. Te obligă să te vezi dincolo de pragul învierii, dincolo de momentul în care pare că totul e sfârșit. Te obligă să te vezi în mâna Lui, chiar că nu te prinzi că ești în mâna Lui. E grea școală. E cea mai grea dintre toate. E ca un bebeluș care știe că dacă el prima dată, înainte de a veni mama, simte mirosul laptelui mamei și apoi o simte pe mama. Așa și noi, de fiecare dată, ne putem împlini așteptându-L pe Hristos ca pe o bună mireasimă care ne dă semnalul că totul e pregătit pentru propria noastră trăire. Și mai un aspect al Crăciunului pe care l-am eludat foarte tare în ultima vreme. Toată lumea din jurul nostru face milostenie. Golim rafturile la mall și le dăm la săraci. Un fel de haiduceală. Luăm de la bogați și dăm la săraci. Haiduce-mi 7 cai. Nu e simplu. A dărui săracului nu înseamnă că te duci, iei ceva gata făcut și dai unui sărac și ai plătit pe ăla și ți-ai făcut datorie. Hristos nu avea niște plătitori de taxe pentru Împărăția Cerurilor. Hristos ne avea niște dăruitori. Niște oameni care să învețe că fiecare lucru pe care îl primim revendică dăruitorul. Una e să dai o haină care ți-e dragă, cea mai dragă dintre haine, una e să o dăruiești pe ea. Și alta e ce ți s-a rupt un cot, să nu zic altundeva, și eu dai așa să scap de ea. Săracii nu sunt depozitarii hainelor noastre ratate. Ei trebuie onorați ca Hristos. Pe Hristos nu-L îmbraci niciodată în haine necăptușite. Deci aici este esența refamiliarizării noastre ca oameni cu nașterea Mântuitorului Hristos. Fiecare sărbătoare ne pune dinaintea ochilor noștri un Dumnezeu care ne iubește. Dar ne iubește ca să ne iubim. Ne iubește ca să ne împlinim în ceilalți. Ați văzut ce important e? Astăzi chiar mă gândeam, acum în loc să scriu atent la rugăciune, am gândit la liturghie, să spune că la liturghie nu e bine să gândești, vreau să te rogi. Când am cădit încolo, de m-am dus așa încolo și încoace, am zis, băi, pun pariu că în România, 80% din credincioși v-ar invidia că aveți bancă. Dar eu vă invidiez ce colegi de bancă aveți. Uitați-vă, unii sunt colegi de bancă cu Hristos, unii cu Maica Domnului, unii sunteți colegi cu Sfântul Nicolae. Peste tot suntem colegi de bancă cu câte cineva. Dar învățați să prețuiți și colegul de bancă pe bune de nevă. Dați mâna, cunoașteți-vă, strângeți-vă mâinile. Sunteți prea puțin ca să mai faceți fițe ca în țară, că nu avem cum să cunoaște că suntem în cartiere întregi. Da, da, cunoașteți-vă, iubiți-vă, apreciați-vă. În Hristos nu e nimeni de lepădat. Asta este taina Crăciunului. Există un părinte al Bisericii, fericitul Ieronim, a rămas fericit ca clacatel pe acolo, pe la câteva experiențe.
care locuia în Betlehem, lângă Biserica Nașterii Mântuitorului. Locuia acolo într-o chilie, se nevoia, a tradus în latină Biblia, Vulgata se cheamă seria lui. A muncit omul de extraordinar de mult. Și la un moment dat, auzi, ambițiosul de Ieronim a zis, ia să spun și o rugăciune la Dumnezeu să-L surprind. Și zice, Doamne, ajută-mă să-ți dăruiesc de Crăciun ceva ce Tu nu ai. Să zici lui Dumnezeu care stăpânul la toate, Creatorul la toate, că Tu vrei să-i dai ceva ce n-are. O brăznicuță, așa. Mai a stat, toți, el însuși s-a gândit, și toți ne-a scos-o din mine, că se cer să-i zic lui Dumnezeu, să-i dea ceva ce el n-are, dar eu să-i dau personal. Și a stat, s-a rugat în câteva zile și a dat aude de cerul, spunând, Ieronime, dă-mi păcatele tale. Dă-mi păcatele tale. Dumnezeu până nu le avem. Crăciunul este o posibilitate să-i dați păcatele lui Hristos. Nu vă așteptați. Nu vrea de la noi aur, argint și... poate. O să de tămâie vrea, dar nu mai mult. Dar încercați să înțelegeți că tămâia cea mai de preț pe care o așteaptă de la noi este această dăruire a păcatelor noastre. Că singurul mod de a-L înnobila și de a-L bucura pe Hristos este să-i primim dumnezeirea Lui în propria noastră viață pentru a ne dumnezei noi înșine. Pentru că pe măsura în care Hristos se înomenește, în aceeași măsură noi plecăm mai departe și trăim în această stare de apropiere de Dumnezeu. Sigur că lucrurile sunt complicate și dacă v-aș pune pe fiecare să spuneți câte ceva despre Crăciun, ați spune. Am aflat acum de curând niște povești, o să vă zic pe parcurs mai multe, dar una acum, Georgica, care era un băiețel în clasa 4, a participat la ora de religie și părintele de acolo, pe care îl cheamă Romeo, e din Buzău, din județul cu ălălalt, Smeu. S-a dus acolo și îi zice părintele, ceva copii, dacă vreați merge la peștera Mântuitorului Hristos, ce le-ați dăruit? Ce ați dăruit voi la momentul ăsta? Uite, am curaj, aș face pe rând cu fiecare. Fiecare ați găsit câte ceva de dat. Mai fiecare, vă dați unul suzeta, unul că îi dă gumiță, unul că îi dă pepă, și unul îi ascute creionul și dă creionul lui preferat. Fiecare avea câte ceva de dat. Atât de mult au fost de dat, că am mărgul de Georgica, când a ajuns la el, ce dai? Piu. Stat eu în timpul și ce să dau? Ce să dau? Ce știu? Ce îi dai? Ce îi dau sufletul meu. Îi dau sufletul meu. Și cum să dai mă sufletul? Păi dacă El mi l-a dat. Auzi? Să dai lui Dumnezeu ce ți-a dat. Nu zice noi la liturghie, ale tale, ți-ai să aducem de toate și pentru toate. Asta este colimul bisericii tot timpul anului bisericesc. Asta e rostul Crăciunului. Să-i dăm lui Dumnezeu ceea ce primim în numele lui Dumnezeu. Și mai am un rost pe care vreau să-l aveți la inimă. Mă folosesc tot de o poveste a lui Părintului Romeu. La un moment dat s-a dus într-o clasă și a dat teme de lucru copiilor să meargă acasă să întrebe pe părinți care este viața Sfântului al cărui nume îl poartă. Bă, frumos, tema bună, numai că în biserică, în clasă, fătica a început să smiorcăie. Și de ce plângi? Eu nu pot să întreb pe nimic. Dar de ce? Pe mine mă cheamă Roxana. Deci și ce are face? Ce și pe mine mă cheamă Romeo, nu prea Sfinț Romeo. I-am la Evanghelia după Shakespeare, dar noi am Evanghelie. Deci, dar zice, eu am adoptat un Sfânt. Adoptă și tu un Sfânt. Și cum? Da, și când am adoptat pe Sfântul Roman, el și adoptă un Sfânt. Dar se poate? Nu se poate, fi serios. Adoptă fata Sfântă și rezolvă o problemă. Și păi și pot să fac? Păi te duci în biserică și mai și cum? Bine. A plecat fetița, în prima săptămână, părintele a uitat să-i întrebe ce temă au avut. În a doua săptămână, părintele nu a fost la școală. Se mai trebuie să lipsească și profesorii. Tristețe mare pentru copii de altfel. Și, la un moment dat, în a treia săptămână, când a ajuns, au stat de acolo de vorbă, m-a povestit pe stânga, în dreapta. Și Roxana era tocona pe sus. Ce faci, Roxana? Pe mine ați întrebat de temă. Nu să zic că popa cu uitat de temă. Da, și ce am avut de pregătit, totuși. Și la care fată ce am avut de făcut o temă și i-a povestit asta, Sfinți, viață, Moș Google, că la Sinaxarea nu prea avem acces. Și bine, și ce și... Păi nu mai întreb cum mă cheamă. Păi cum te cheamă? Pe mine mă cheamă Sfânta Paraschiva. Și așa te cheamă Sfânta Paraschiva. Da? Și da, de ce? Și am intrat în biserică, m-am uitat acolo la icoane și am ales pe Sfânta Paraschiva. De ce? Pentru că mi-a zâmbit. E un zâmbet complice între Sfinți și noi. Credeți că Dumnezeu nu le vede că nu mai
Suntem o adunătură de ciolane care funcționăm pe bază de ambiție în încercarea de a le dovedi celorlalți că suntem oameni. Din când în când Dumnezeu ne surâde și ne face să ne aducem aminte că noi suntem surusul părinților noștri, copiilor noștri, unii altora surâs, și că numai în acest surâs al bisericii putem primi pe mai departe forța să mergem înainte. Vreau să vă spun o poveste, care o spun tot timpul când ies peste hotare, chiar dacă nu are relație cu Crăciunul, deși are. Că noi cântăm la colinde, florile îți dalbe flori de măr, dar, cum am spus și în predică, florile înfloresc primăvara, în preasma Paștelui. În 1995, 6, 7, am îmbătrânit. Am primit și eu o bursă să mă duc în Italia la școală. Și am făcut acolo, s-a închegat o comunitate românească foarte faină, ortodoxă, ca să nu mă supăr pe nimeni. Și la un moment dat, noi slujam, eu eram student la o școală catolică, a fost Paștele Catolic, în curtea bisericii noastre, acolo a colegiului, era o magnolie, superbă, dar care nu florea. Patova e plină de magnolie. Da, ea nu florea, domnul, dar nici cum nu florea. Catolicii s-au hotărât după Paștele lor să scoată magnolia din pământ. Eu, băiat practic, știindu-i bine pe noștri că o fac în noaptea de înviere, dacă nu ești atent, deci, băi, lăsați-o că asta este o magnolie ortodoxă. Ce cum? Da. Asta trebuie să înflorească la Paștele Ortodox. Ce cum? Da. Păi, s-a uitat ca la mașini străine, așa. În vremea te mai mirai de mașini străine, cum te miri decât un Logan când nu mai vezi. Și zice, la un moment dat îmi spune, zice, bine, hai ca tine. Între timp au venit prietenii mei de la Târgoneanță. Știți? Pe dată dăm și zice, băi, părinte, dar ce face cu clopotul? Pun bate în clopotul la miezul nostru. Și am zis, băi, Petrică, ușurel, că dacă tragi clopotul ne leagă pe toți. Zic, face și noi zgomot din ceva, dar zic, dar nu să tu griji, că Dumnezeu le dă un clopot special pentru să... S-a uitat la mine, bă, părintele, părinte, rău, și a zis, bine, hai, cam atât. Ne-am pregătit noi lumânări, vii, ce-a fost acolo, aleu. Noaptea de înviere, ambițiosul de mine, am ieșit pe Evanghelie, am venit în tricolor, în mijlocul românilor. După ce am cântat Hristos a înviat, prima dată am cântat Deșteaptă-te române. Dar în timp ce noi am cântat, magnolia a înflorit sub ochii noștri. Și a spus, există un freatism, o pânză freatică de iubire care ne leagă de casă. Să țineți minte că totdeauna surâsul lui Dumnezeu e cel care ne leagă de casă. Când ați venit în Irlanda, nu v-ați luat totul neamul pe dumneavoastră, dar v-ați luat toți morții. Dacă vă uitați pe pomenice și special mameta, totdeauna pomenică e în dreapta o țără mai lungă decât în stânga. Pentru că ne luăm cu noi morții noștri. Ăsta este exemplul unei biserici care cinstește familia. Credem în cei pe care i-am lăsat, nădăjduim în mântuirea celor care au plecat și iubim pe aproapele nostru ca pe noi înșine. Și când nu o facem, chiar când nu o facem, tot nădăjduim că Dumnezeu din mila Lui ne va mântui. Acesta a fost pretextul poveștii noastre de astăzi. Acum aștept întrebările și uitați-vă cine îmi șoptește din dreapta și din stânga. Sper să reușesc să-i dăm un cuvânt. Ce vreau să vă spun în schimb este că vă sărut pe inimă și vă rog să aveți grijă de dumneavoastră. Sunteți în linia întâi. Eu în linia întâi. Eu sunt așa, în pișcot, așa, pe tort, din când în când. Dumneavoastră chiar stați în linia întâi. Și să învățați să nu etichetați oamenii. Să nu jigniți pe nimeni. România au o calitate unică în toată Europa. Am vrut să cad pe jos când i-am auzit pe copiii din Moldova ce frumos recitau în engleză și le cântau colindele astea de le-au uitat. V-ați gândit vreodată că poate suntem singurul neam din Europa care putem să mai conservăm tradițiile creștine ale unei Europe care s-a dezbrăcat de Hristos și își pune turbanul tot mai des? Trebuie să fim foarte atenți la ce avem de făcut. Țineți aproape de Dumnezeu, vă dăruie Dumnezeu preoți de mare calitate și nu zic asta de azi sau să perie popii, că nu, numai la perioada de popi n-am fost până acum. Să fiți cuminți și să nădăjduiți tot timpul. Că acolo unde este Dumnezeu cu noi, nimeni nu este împotriva noastră. Țineți minte, numele Mântuitorului este Emanuel, adică Dumnezeu este cu noi. Amin. Să vedem. Înainte de a continua cu întrebările,
Aș dori să vă arăt niște cărți, doar așa să vă fac poftă, pentru că nu avem decât exemplarele acestea ale Părintelui Constantin Necula. Și vreau să vă spun că Părintele Profesor este foarte prolific. 3 cărți scoase în 2015. Ca mie mi se întâmplă că toată lumea spune că vorbesc mult. Da, se vede. Deci cei care doriți să vă mutați până aduce mai mult, cu dragă